Iar final cu Narcis Drejan la Sport Total FM. Bună seara, dragi prieteni! Prima ediție fluier final din acest an la Sport Total FM 2014. Eu v-am spus la mulți ani încă de ieri, la matinal. Da, așa este, la matinal, dragi prieteni, pentru că am vorbit despre noul an, am vorbit toate câte în lună și în stele. Am făcut și calendarul sportiv 2014, o să-l facem și în seara asta, să-l facem la sfârșitul anului. Așa o să treacă anul, știți cum e, ziua trece, leafa merge, nu? Noi nu suntem așa. Traore, dragi prieteni, a semnat cu Monaco, dar va merge în Premier League. Este vorba despre Lassina Traore și declarase în urmă cu 3 zile că va semna cu AS Monaco și se gândește la un împrumut la Juventus sau Roma pentru revista ivoriană Abidjan Sport. Fostul atacant al CFR-ului nu va ajunge cel puțin deocamdată la clubul monegasc și nici în Serie A. Conform jurnalistului Lee Clayton de la Daily Mail, Traore va semna astăzi sau mâine cu Monaco, însă va fi împrumutat până la finalul actualului sezon la West Ham United, locul 19 din Premier League, care este în mare criză de atacanți. Dragi prieteni, ivorianul ar veni, s-ar plia perfect pentru echipa lui Sam Allardyce la West Ham și ar fi coleg cu Răzvan Raț. Bine, alții vorbesc despre Lassina Traore că s-ar duce la Monaco, urmează să vedem unde va semna. Chiricheș oricum a jucat împotriva lui Lassina Traore într-un Tottenham cu Angi Macala. La această oră avem semifinala de la Doha între Nadal și Gojovcic, în direct pe Eurosport 2. S-a intrat în decisiv după ce jucătorul german de origine poloneză a trecut în primul set 6-4, numărul 167 mondial, a trecut 6-4 de Nadal. Cel de-al doilea set a câștigat ușor Nadal 6-2 și acum Nadal conduce cu 4-2 în setul decisiv. Pe serviciul neamțului 15-15, o forță excelentă, ce forță are acest jucător, care acum conduce 30-15 la scorul de 4-2. Astăzi avem și meciuri din campionatele lumii, pentru că în Europa nu se joacă decât în Liga a doua din Grecia, Calitea cu Fokikos, minutul 63 este 1-1. În Liga 1, în Anglia, Liga 3, Gillingham cu Wolverhampton de la 21 și 45 de minute. În rest, în Arabia Saudită, rezultate finale: Al Shawla cu Al Ettifaq 4-0, Al Taun cu Al Nairan 2-0, Al Uruba cu Al Ahly 0-4 și minutul 17 Al Nahda cu Al Nasser 0-0. În Australia, în A-League, Adelaide United cu Sydney Wanderers 2-2 rezultat final. În Emiratele Arabe Unite, Al Ahly Dubai cu Al Dhafra 3-1, Al Wahda cu Al Shahab 2-0, minutul 62 Al Ain cu Al Wasl 2-0 și Al Nasser cu Dubai 3-1. Ieri, dragi prieteni, vă dădusem aici unul la Emirates cu Ayman, a fost 1-1. Că ați pariat și m-ați înjurat, înseamnă că mi-a mușcat limba din cauza înjurăturilor pe care mi le-ați tras voi, dragi radioascultători. Să mai spunem că Bilinski a ajuns deja la Dinamo. Noul atacant al lui Dinamo, Kamil Bilinski, a spus că a venit la Dinamo să câștige cupa în acest sezon, să claseze cât mai sus în campionat. Președintele clubului mi-a vorbit de noul proiect și am fost foarte, foarte încântat. Nu promit un anumit număr de goluri, dar sunt atacant și normal că vreau să marchez. M-am consultat cu Celeban și Vilc, ambii polonezi de la FC Vaslui, înainte să semneze. Mi-a spus că Dinamo este o alegere foarte bună. Abia aștept duelul cu Sukala din derby. Normal că știu că Dinamo Steaua este cel mai important meci din România. Dacă Sukala a jucat în echipa națională a Poloniei, pentru că a avut evoluții foarte bune în România și eu vreau să reușesc acest lucru, am mai spus Bilinski la sosirea în România. Bilinski, noul jucător al celor de la Dinamo, iar belgenii, dragi prieteni, sunt uimiți de decăderea lui Adrian Cristea, unul dintre jucătorii de care Steaua încearcă să scape în această iarnă. Noul eșec al prințului i-a uimit și pe belgieni, care scriu despre situația în care se află fostul fotbalist al lui Standard Liège. Mijlocașul român, care n-a convins la Standard, mijlocașului românii s-a cerut să-și facă bagajele și de la Steaua.
Adrian Cristea, talentatul jucător român, adus sezonul trecut la Standard Liegi de Mircea Rednic, n-a reușit din păcate să confirme la nicio echipă în ultimii ani. Venit în 2013 la Liege, mijlocașul a dezamăgit și la finalul sezonului a fost trimis acasă. În România, Cristea a fost ofertată de Steaua, club care vrea să-l dea afară în această lună, au scris jurnaliștii de la valfoot.b. Păi normal că ce vă așteptați. În schimb, Zamfir și Cristescu vor să vândă Rapidul. Gata, s-au săturat oamenii. Adrian Zamfir și Nicolae Cristescu au cumpărat pachetul de acțiuni de la George Copos în vară, dar după retrogradarea echipei la TAS, lucrurile au stat tot mai greu din punct de vedere financiar. Lucrurile par să se schimbe acum, iar Nicolae Cristescu a anunțat că 80% din acțiunile clubului vor fi cumpărate în scurt timp. Săptămâna viitoare sperăm să finalizăm negocierile cu un grup puternic de investitori și au manifestat interesul să cumpere 80% din acțiunile clubului. Noi vrem binele Rapidului și ne dăm la o parte dacă e vorba de oameni mai potenți ca noi. Acești investitori sunt aduși de Florin Manea, iar proiectul lor este foarte serios. Sunt datorii mari, foarte mari în continuare, iar eu și Adrian Zamfir nu ne vom alege cu niciun ban de pe urma acestei posibile tranzacții. Toți banii vor intra în club. Dacă nu vom reuși să vindem, Rapidul nu va muri. Însă vom recurge la vânzarea jucătorilor ca să supraviețuim, a declarat Cristescu la Digi. Păi sunt foarte puțini jucători pe care poți să-i cumperi și să supraviețuiești, nu? Da. Sunt într-adevăr mari probleme acolo. Astăzi Torje a fost trimis acasă pentru că avea febră. Gabi Torje, Javier Aguirre a spus că nu va conta pe el. Mai spuneam de asemenea despre transferul lui Kamil Bilinski, cel care a venit de la Žalgiris Vilnius, campioana Lituaniei. Fotbalistul de 25 de ani a semnat cu Dinamo un contract pe 2 ani cu opțiune de prelungire. Dinamo este un club care se respectă, chiar dacă a trecut prin momente delicate și a permis să dea 500.000 de euro pentru el. Au declarat surse apropiate clubului. Directorul sportiv al câinilor, Cristi Bobar, a confirmat afacerea. Bilinski a efectuat deja un set de analize și este așteptat să se prezinte la reuniune. Sunt fericit să fiu dinamovist și mă bucur de această nouă experiență, a declarat Bilinski astăzi. Dragi prieteni, revenim și noi după o scurtă pauză comercială. În câteva secunde revenim. Stați aproape, nu plecați de lângă radio, că nu ceva cu voi. Cu ceva emoții, dragi prieteni, Rafa Nadal l-a bătut pe Goiovcic 4-6, 6-2, 6-3 și s-a calificat în finala de la Doha. Așadar, în finala de la Doha, Nadal îl va întâlni pe învingătorul dintre Florian Mayer și Gael Monfils. Florian Mayer l-a bătut pe Hănescu în sferturi și iată, în 15 minute începe și cealaltă finală. Să mai spunem că la Auckland în această noapte se joacă Brown cu Zverev, Daniel cu Co și Hutchins cu Chazal. Tot astăzi la Brisbane, Nishikori a trecut de Cilic 2-1, Hewitt l-a bătut pe Marius Copil 6-4, 6-2 în sferturi. Grăt Marius Copil produsese marea surpriză în optim când l-a eliminat pe Gilles Simon, a pierdut astăzi în fața lui Leighton Hewitt 6-4, 6-2. Grăt cu Chardy 5-7-4-6, Roger Federer a trecut de Matosevic 6-1, 6-1. Așadar, în semifinale, Nishikori, Hewitt și Chardy cu Federer. La Chennai, în India, Roger Vaslan a trecut de Sela în 3 seturi 7-5-6-7-6-0. Stanislav Wawrinka l-a învins pe Bedene din Slovenia 2-0 la seturi 6-2-6-1. Puyol Granoller a trecut de Per din Franța 6-2, 3-6-7-6 și Bambri cu Pospisil 0-2 la seturi 3-6, 3-6. Și la Cupa Hopman din Australia, Joe Tsonga a trecut de Munoz de la Nava în 3 seturi 2-1, 6-4, 6-7, 6-2. Iar Stepanek l-a învins pe Raonic 5-7, 6-3, 7-6. Acestea sunt rezultatele de astăzi și Nadal mai devreme care a trecut de Goiovcic. Să mai spunem că Bilinski a semnat astăzi cu Dinamo, a anunțat, mai spunem încă o dată, iar Steaua
încearcă să-l transfere pe Evaldo Fabiani, cel care va veni în România săptămâna viitoare să se negocieze cu roșalbaștri. Totuși, impresarul său, Oscar Dias, a anunțat că nu este o singură echipă pe urmele brazilianului, așa că dacă îl vor, steliștii trebuie să se miște cât de se poate de repede. Vom veni în România să negociem, dar nu vă pot spune care sunt cluburile interesate de el. Sunt două echipe puternice, pentru că Evaldo este un fotbalist foarte bun și deloc ieftin, pe care nu și-l permite oricine. Sunt 6 mari care se joace în România, a declarat agentul său pentru cotidianul Fanatic, pentru site-ul fanatic.ro, pardon, că nu este cotidian. Se pare că pe lângă Steaua, Astra intra și ea pe fir. Ioan Niculaia a anunțat la finalul turului că este nevoie de întăriri pe partea lui Junior Moraes. Da, săptămâna viitoare o să vină să negocieze întâi cu Steaua. Rămâne de văzut dacă Steaua sau altă echipă îl va transfera pe Evaldo. Omul care nu i-a dat lui Rusescu nicio șansă la Sevilla a dat și explicații. A spus: Rusescu a plecat, fiind eliminați din cupă, avem mai puține meciuri de jucat și deci mai puțină nevoie de atât de mulți fotbaliști în lot. Rusescu avea nevoie să joace, să strângă minute în teren, iar aici ar fi fost dificil să o poată face, a declarat tehnician într-o conferință de presă despre Raul Rusescu, cel care deja este împrumutat până în vară la Braga. Steaua progresează și ea negocierile cu Bastia pentru Claudiu Cheșeru. Claudiu Cheșeru, în vârstă de 27 de ani, este de acord să vină în Ghencea, unde ar forma cel mai de forță cupru ofensiv din Liga 1 alături de Piovacari. Steaua își concentrează campania de achiziții din iarna aceasta pe transferul lui Claudiu Cheșeru, atacantul pentru care a mai tratat și în vară. De această dată șansele de rezolvare a afacerii par mai mari. Bastia a anunțat pe site-ul oficial că echipa și-a reluat pregătirile pentru partea a doua sezonului din Franța și a specificat că din cantonament lipsește Cheșeru, lăsat să negocieze cu Steaua București. Exact asta este anunțat. Cheșeru a declinat propunerea din Ghencea în urmă cu o jumătate de an, tocmai pentru a semna cu Bastia, însă nu s-a impus în Corsica și acum este interesat să revină în România sub forma unui transfer definitiv. Campioana României este și atrasă de un acord cu Claudiu, într-un moment în care titlul în Liga 1 este amenințat de Astra și de Petrolul, iar atacul lui Reghecampf nu s-a descurcat grozav în prima parte a sezonului. Atacanții din lot, Piovacari, Capetanos, Nicolici, Mihai Costea și Tatu au dat împreună 10 goluri în 17 meciuri din campionat, dintre care 6 au fost reușite de italianul Piovacari. Claudiu ar deveni un concurent pentru Piovacari, scriu cei de la Gazeta Sporturilor, dar poate juca și alături de atacantul împrumutat de la Sampdoria. Împreună ar forma un cuplu foarte puternic în Liga 1. Federico Piovacari a impresionat în jumătatea de an pe care a petrecut-o la București, tocmai grație calităților sale fizice, un atribut pe care Mihai Stoica l-a remarcat și la Cheșeru. Managerul era impresionat la începutul anului 2013 de sezonul bun pe care Claudiu îl parcurgea la Angers în Ligue 2 și astfel s-a născut interesul Stelei. Claudiu nu a funcționat fantastic în Hexagon. În ultimii 10 ani a bifat 5 cluburi: Nantes, Tours, Livorno, Angers și Bastia. S-a descurcat bine doar în al doilea eșalon francez. Steaua nu poate aplica rețeta Piovacari și pentru aducerea lui Cheșeru, întrucât Claudiu nu agrează un împrumut. Plătit cu 500.000 de euro anual în Franța, Cheșeru mai are încă 2 ani și jumătate de înțelegere cu echipa din Corsica, interval de timp în care a asigurat o sumă foarte importantă, mai mult de 1 milion de euro. Claudiu nu vrea împrumut, aceasta este condiția lui în tratativele pe care le purtăm. Pe lângă Steaua mai sunt interesate 2 formații din Rusia și 2 din Franța. Săptămâna viitoare, cel mai târziu, se va lua o decizie. Steaua e printre opțiunile cele mai interesante, a declarat Jeremy Bui, agentul fotbalistului la Digisport. 81 de kilograme cântărește Cheșerul, la 27 de ani, la o înălțime de 1 metru și 78 de centimetri. Piovacari, 29 de ani, are 1 metru 81 și 78 de kilograme. Un singur gol a marcat Claudiu Cheșeru pentru Bastia în prima ligă franceză, un randament slab, cum n-a mai avut din 2008 când marcase tot o singură dată la Nantes. În acest sezon are 16 meciuri, dintre care 7 ca titulari. Alex Târnovan este singurul jucător transferat definitiv de la Viitorul, iar un alt jucător pe care Steaua îl dorește în acest moment este Ianis Zicu. Ianis, feblețea managerului din Ghencea,
dar achiziționarea sa ar aglomera posturi pe care deja există soluții. Pe dreapta sunt Popa și Chipciu, pe stânga este Tănase, iar în spatele vârfului Iancu Stanciu și probabil Cheșeru. Și aici, într-adevăr, cred că un jucător cum este Cheșeru ar fi foarte bun pentru România. Nu știu dacă o să vină. E greu să cred că o să accepte să vină în România. Mai ales pentru banii pe care îi solicită. 500.000 de euro, credeți că vine Cheșeru pe 120.000 cât este transferul salariul anual la Steaua? Nu cred. Da, eu nu cred. E greu să cred. Să vedem. Iar un sofolo de împrumut nici asta nu este o variantă viabilă. E greu să cred. La 500.000 de euro cât are pe an, de ce ai plecat din Franța? Da, 27 de ani, vin în România, câștigi titlul și apoi trebuie să te întorci. Nu cred că o să semneze. Să vedem. Da. Oricum, cred că cel mai bun post pe care Steaua ar avea nevoie acum este, uite, dacă îl iei pe Evaldo. Evaldo e un jucător foarte, foarte bun, pe care îl știu de pe vremea când juca la Sporting Lisabona. Acum este liber de contract, nu știu motivele pentru care s-a despărțit de Sporting Lisabona acest Evaldo, dar e un jucător foarte, foarte bun. Am mai fost la Braga, la Porto și chiar la Deportivo la Coruña. Este un jucător excelent, un jucător foarte, foarte bun și nu înțeleg de ce a rămas liber de contract. Cine știe ce a pățit. La noi se întâmplă. Poate iar luăm și aflăm că este accidentat, dar Evaldo e un jucător foarte, foarte bun. E un jucător excelent. Rămâne de văzut dacă el va veni sau nu va veni la această echipă în Ghencea. Fie printre cei mai buni fundași de bandă. Joacă fundaș stânga Evaldo. Deci l-ar înlocui pe Latovlevici dacă Latovlevici va pleca. Schumacher împlinește astăzi 45 de ani. Un neurochirurg din Hamburg a spus că e posibil să nu-și revină niciodată. Ziarul Corriere dello Sport a anunțat, citând presa franceză, că Michael Schumacher avea o cameră de luat vederi pe cască în momentul în care a avut loc accidentul. Conform sursei citate, nu se știe încă dacă respectiva cameră s-a stricat în momentul accidentului, dar procurorul Patrick Quincy, cel care investigează cazul Schumacher, nu a negat prezența unor imagini foto sau video dinaintea accidentului. Șeful departamentului de neurochirurgie spitalului din Hamburg, Uwe Keller, a explicat în cotidianul german Bild momentul în care Schumacher ar putea fi scos din comă indusă. În general, e nevoie de 2 sau 3 săptămâni până când pacientul poate fi trezit după o astfel de traumă. Primele ore și zile după un așa accident sunt cruciale pentru a vedea dacă presiunea continuă să crească. De asemenea, pot trece zile sau chiar săptămâni până când poate deschide ochii. Din păcate, într-un asemenea caz, este posibil sau chiar ca omul să ajungă într-o stare vegetativă dacă afecțiunea creierului este foarte mare. În cursul zilei de astăzi, doctorii vor realiza o nouă scanare a creierului lui Schumi pentru a vedea starea în care se află fostul campion mondial din Formula 1. În jurul de 15, ora României, fratele lui Michael Schumacher, Ralf Schumacher, a părăsit spitalul din Grenoble îngrijorat. Numărul fanilor Ferrari, care s-au strâns în fața spitalului din Grenoble pentru a transmite un mesaj lui Michael Schumacher, care astăzi a împlinit 45 de ani, este în continuă creștere. Un grup de suporteri au venit cu un banner pe care au scris un mesaj emoționant. Azi de ziua ta, vrem ca tu să ne faci un cadou. Fă-te bine, Schumi. Câțiva fani au încercat chiar să intre în spital pentru a-i ura personal la mulți ani, dar evident s-au lovit de refuzul forțelor de ordine. Publicitate și ne întoarcem. În câteva secunde revenim. Stați aproape, nu plecați de lângă radio, că nu ceva cu voi. Ne-am întors, dragi prieteni, îi ascultăm pe cei de la Coldplay cu Charlie Brown la Sport Total FM. A început și partenente Florian Mayer și Gael Monfil. Cea a doua semifinală de la Doha, 3-2 în primul set pentru Gael Monfil. Fiecare dintre jucători și-au luat punctele pe serviciul lor. Să mai spunem că în acest moment, dragi prieteni, în Arabia Saudită, Al Nahda cu Al Nasser este 0-1 la pauză. Rezultate finale: Al Shoala cu Al Ettifaq 4-0, Al Taun cu Nairan 2-0 și Al Uruba cu Al Ahli 0-4. În campionatul din Arabia Saudită,
Al Nassr este lider cu 42 de puncte, nicio înfrângere în 16 partide, iar Al Hilal este pe locul 2 cu 38 de puncte. Astăzi în Australia, în A-League, Adelaide United cu Sydney Wanderers 2-2 rezultat final, iar în Emiratele Arabe Unite Al Ahly cu Al Dhafra 3-0 pentru echipa antrenată de Cosmin Oroiu, care s-a dus la 6 puncte de locul secunde Al Shabab. Un rezultat de egalitate ieri cu Bania 1-1. Al Wahda cu Al Shahab 2-0, Al Ain cu Al Wasl 3-0 și Al Nassr cu Dubai 5-1. În Grecia, Liga a doua, Calitea cu Fokikos 2-1. Iar la Valentin Granatkin Memorial, un turneu între echipe sub 18 ani, Belarus-Iran 0-3, Slovacia-Finlanda 3-2, Slovenia-Estonia 1-1, Rusia-Moldova 4-1. 0730 00 1058 0752 22 1058, numele telefon la care ne puteți contacta. Așadar, în acest moment mai e de jucat, se joacă doar Al Nakhda cu Al Nassr și de la 21 și 45 în League One avem Gillingham cu Wolverhampton. Mâine se reia, dragi prieteni, și Primera Divisiune, Malaga, Atletico Madrid, Valladolid cu Real Betis și Valencia Levante. De la ora 23, Almeria cu Granada. Avem meciuri și în Cupa Angliei. 2 meciuri au fost amânate. Este vorba despre partidele dintre Charlton Athletic și Oxford United și Crawley cu Bristol Rovers. În rest, toate celelalte se dispută mâine. La ora 14:45 primul meci Blackburn cu Manchester City, apoi la ora 17 sunt toate partidele, iar de la 19:15 Arsenal cu Tottenham Hotspur. Bună seara! Hai, Norodaci, la mulți ani! Salutare și la mulți ani! Nu te-am mai auzit de mult. Păi nu mai auzit de mult, dar te aud în fiecare zi aproape. Acum da? am auzit cu zilele astea. Și tu știi că mai te văd și pe Facebook și pe alea. Da, am vrut să salut în direct, să spun la mulți ani tot ce-ți dorești, să fii sănătos. Și să continui să ții tot așa. Salut pe toată lumea de la SPT de acolo și să fii sănătoși. Și tu la fel. Și tu știi care e dorința mea cea mai mare. Știința în Liga A și Clona să ne lasă. Păi cred că o să fie invers. Știu, dar nu vreau să continui discuția. Să vedem. Poate, vrea Dumnezeu cu noi. Și ajungem și noi în Liga 1 și să încearcă să fie astfel. Să doresc să fie emisiune ușoară și să se treacă repede, că ți-a mai rămas, să duci acasă, să odihnești. Mai, ce, pe de acum să ne odihnim? Păi da, când ai intrat treaba? Păi am plecat pe 22. Ai făcut rezervă în București? Da. Am înseamnă că pozele erau la Crăciun. Pozele de la Crăciun, da. Da. Bine, Nati, la mulți ani tot ce-ți dorești, să fii sănătos, numai bine. Mulțumesc și ție la fel, numai bine. Numai bine, te pup, ceau. 0730 00 1058 0752 22 1058, numele telefon la care ne puteți contacta. Să mai spunem că la Sina Traore ar putea să ajungă la West Ham United, deși este redurit și de Monaco, iar Tadic evită duelul soților Pera în HCM Roman cu HC Zalău. La partida CSM București Corona Brașov este așteptată apariția în teren a ultimului transfer efectuat de gruparea din capitală, Emilia Turei, cu toate că sunt voci care susțin că tripla campioană n-ar avea cum să joace mâine. Jocul HCM Roman, HC Zalău are alte aspecte inedite. În primul rând propune un duel al selecționerilor României de la ultimele 2 turnee finale, Florentin Pera secund, respectiv Gheorghe Tadic principal. Apoi pentru familia Pera este un meci cu totul special, în condiții care Lorena Pera, soția antrenorului, este jucătoare estimată la HC Zalău. Practic am avea un meci soț versus soție. Antrenorul Zalău a luat însă măsuri în acest sens. Am vrut să evit orice speculație, dar și pentru a-i proteja pe amândoi, am lăsat-o acasă pe Lorena Pera, a declarat Gheorghe Tadic. De partea cealaltă, oficialii clubului din Roman susțin că cea mai mare presiune la acest joc este pe umerii antrenorului Florentin Pera.
Este presiunea din partea noastră, pentru că normal vrem rezultate. Dincolo este soția, șefa lui Florentin. N-aș vrea să fiu în pielea lui, a spus Costel Munteanu, vicepreședintele echipei HCM Roman, care a comentat și duelul selecționerului. Va fi un meci al experienței contra dăruirii. Ambele partide de sâmbătă propun dueluri pentru cupele europene, toate cele 4 grupări având ca obiectiv o clasare pe locurile 1-6 la sfârșitul sezonului regulat, care le-ar asigura calificarea în play-off. Așadar, înaintea jocului de mâine, HCM Roman ocupă locul 5, iar HC Zalău locul 6, fiind despărțit de un punct în clasament, notează www.prosport.ro. Iar tot ProSport anunță că Tătărușanu ar putea să ajungă chiar din această iarnă în Italia, în Serie A, chiar dacă în ultima vreme unele site-uri din Grecia au publicat informația că stelistul s-a înțeles deja cu Olympiacos Pireu. Sursele cotidianului ProSport susțin că portarul titular campioanei României are ofertă din partea echipei AC Fiorentina, club care a dispus să-l ia chiar din iarnă dacă Steaua va accepta suma de bani propusă de italieni. Se vorbește de 2 milioane de euro. Echipa la care a jucat și Adrian Mutu este dispusă să-l aștepte pe Tătărușanu până în vară, dar vrea ca acesta să semneze contractul de pe acum. Varianta este agreată și de fotbalist, deoarece soția lui va naște foarte curând. Din Italia, Lazio este un alt club care urmărește de ceva timp pe portarul Stelei, dar cei de la Fiorentina pare că s-au mișcat mai repede. Dacă stelistul va ajunge la Florența, va fi cel de-al 4-lea român care ar fi legitimat de către clubul Viola, după Marius Răcătuș în 1990, Bogdan Lobonț în 2006 și Adrian Mutu în 2006. Interesant este că Federico Piovacai parcă prevestea posibilul transfer al lui Tătărușanu în Italia. Într-un interviu acordat pentru Calciomercato în luna noiembrie anului, care tocmai s-a încheiat, Piovacai spunea: la Steaua sunt foarte mulți jucători interesanți, unii dintre ei titulari la echipa națională. Dintre cei care ar putea ajunge în curând în Italia, l-aș aminti pe capitanul nostru Alex Bourceanu, care e la final de contract și despre care se vorbește că ar putea fi luat de Fiorentina. Un alt fotbalist foarte bun e Ciprian Tătărușanu, și l-a aflat la finalul contractului și despre care am auzit că sunt interesate mai multe cluburi din Serie A de achiziționarea lui. Între timp, directorul sportiv al Fiorentinei, Daniele Prade, a declarat pentru ProSport că echipa lui Montella nu este interesată de Bourceanu. Însă nu același lucru se poate spune și despre Tătărușanu. La Fiorentina, brazilianul Netu, 24 de ani, este titular între buturile echipei Viola, iar în lot mai sunt portarii Lupatelli și Munua, ambii 35 de ani, dar și tânărul Luca Lețerini, în vârstă de 18 ani. Tătărușanu mai avea o ofertă bună din Anglia, dar pe care a refuzat-o. După meciurile cu Astra de luna trecută, el ar fi mers în insulă pentru a-și negocia contractul. Legat de Olympiacos Pireu, Tătărușanu a fost pus în așteptare de clubul elen. ProSport a stat de vorbă cu mai mulți jurnaliști din Grecia, iar aceștia au anunțat că interesul pentru Tătărușanu este chiar real, chiar dacă oficialii echipei neagă. Noi știm că portarul Roberto, împrumutat de la Atletico Madrid, e prima lor opțiune. Vor să-l ia definitiv și au transmis lui Tătărușanu că transferul lui depinde de acest lucru. Astfel, nu știm dacă românului convine să aștepte, a spus pentru ProSport un jurnalist din Grecia. Păi, mai degrabă l-aș vedea decât în Italia, l-aș vedea pe Tătărușanu decât să-l vedem în Italia, mai degrabă în Grecia la Olympiacos. Deși și portarul lui Olympiacos e unul bun, foarte, foarte bun. Sub formă de împrumut, ce-i drept. Da, rămâne de văzut ce se va întâmpla și în această situație. Cosmin Contra este convins că echipa sa poate juca și că poate juca și acum la AC Milan. Antrenorul român cu cea mai cinstită ascensiune n-a fost împins de la spate, n-a beneficiat de ajutorul vreunui antrenor sau de un conducător. Omul ăsta și-a văzut de treabă și stabilit de 12 ani în Spania, a demonstrat ușor poate să fie un antrenor foarte, foarte bun. Și ne arată lucrul acesta și la Petrolul Ploiești, la echipa pe care a construit-o. Despre Reghe, că am spune că nu a fost nici prieten, nici neam. Prieteni sunt cei care vorbesc de 3 ori pe zi,
cu el are altă relație, ne înțelegem bine, mai ieșim la masă, dar nu vorbim despre echipele noastre, ne ajutăm reciproc. Despre stilul său de joc, spuneam, jucat în Spania, Italia și Anglia. În Italia e tactică, în Anglia este forță, iar în Spania tehnică. Mie îmi place stilul spaniol, să facem pressing sus, să avem poziție bună, asta și vreau. Consideră că ar putea să joace și acum la AC Milan Cosmin Contra, la ce condiție fizică are. Ca jucător a pierdut 3 finale, una cu Alaves și 2 cu Getafe, s-a considerat nedreptățit, că antrenorul a câștigat-o chiar pe prima. Atunci fotbalul mi-a dat ceva înapoi când a obținut Cupa României cu Petrolul Ploiești, după ce au câștigat 1-0 fața lui CFR Cluj, gol marcat de Jeremy Bochila în debutul partidei. Echipele din Liga 1 se pregătesc de retur în Turcia și în Spania. Avem și programul complet al cantonamentului și al ultimelor 15 etape. Astra se reunește la 14 ianuarie. Lista medicală nu este încă stabilită. Are 2 cantonamente în această iarnă, 2 în Spania, 15 ianuarie, 12 februarie, la Valencia și Elche. Petrolul se reunește la 13 ianuarie, vista medicală nu este stabilită, iar cantonamentele 15-22 ianuarie și 26 ianuarie, 9 februarie, ambele în Antalya. Steaua se reunește la 8 ianuarie, vista medicală tot pe 8 ianuarie, cantonamente 12-23 ianuarie la Marbella, 26 ianuarie, 6 februarie tot la Marbella. Pandurii se reunesc la 13 ianuarie, au programată vizita medicală la Craiova pe 14 și 15 ianuarie. Cantonamente 17-31 ianuarie și 3-14 februarie, ambele în Antalya. Dinamo se reunește la 9 ianuarie, vizita medicală tot la 9 ianuarie, cantonamente 13-24 ianuarie Antalya, 28 ianuarie, 9 februarie Marbella. FC Vaslui se reunește tot la 9 ianuarie, vizita medicală programată a doua zi pe 10 ianuarie, iar cantonamente 13 ianuarie și 13 februarie în Antalya. CFR Cluj, reunire 12 ianuarie, vizită medicală 13-14 ianuarie, cantonamente 17-29 ianuarie Antalya, 2-16 februarie Marbella în Spania. De foarte multe echipe din Liga 1 preferă să meargă în Spania. Gaz Metan Media se reunește la 13 ianuarie, vizita medicală 14-15 ianuarie, cantonament 15-30 ianuarie la Mediaș, 2-18 februarie în Antalya. Ceahlăul Piatra Neamț se reunește la 13 ianuarie, vizita medicală nu este stabilită, cantonamentele între 15 și 29 ianuarie la Piatra Neamț, 1-9 februarie la Istria. Concordia Chiajna se reunește la 10 ianuarie, vizita medicală 11-12 ianuarie, cantonamente 25 ianuarie, 5 februarie Antalya. ACS Poli Timișoara este primul club care se reunește în Liga 1 6 ianuarie, vizita medicală programată 6-7 ianuarie, cantonamente 6-17 ianuarie, cantonamente la Timișoara, 20-31 ianuarie, cantonament centralizat la Timișoara și 2-12 februarie în Antalya. FC Botoșani, reunire 6 ianuarie, vizita medicală, cred că e o greșeală, e 6-7 februarie, 6 februarie reunirea. Păi da, 6-10 ianuarie, antrenament la Botoșani, 13-27 ianuarie Băile Feric și 1-14 februarie la Antalya. De 6 ianuarie e o greșeală. Săgeata se reunește la 8 ianuarie, vizita medicală 8-9 ianuarie, cantonamente la Znagov și în Antalya. Oțelul, reunire 13 ianuarie, vizita medicală la 13 ianuarie, cantonamente 23 ianuarie, 13 februarie la Marbella. Viitorul se reunește la 13 ianuarie, vizita medicală 13-14 ianuarie, pleacă pe 27 ianuarie, 14 februarie în Antalya. FC Brașov se reunește la 13 ianuarie, vizita medicală 15-16 ianuarie, cantonamente 20-26 ianuarie Poiana Brașov și 29 ianuarie, 9 februarie Antalya. Universitatea Cluj, reunire 13 ianuarie, vizita medicală 14-15 ianuarie și cantonament 17 ianuarie, 6 februarie Antalya. Și ultima echipă, Corona Brașov, se reunește la 10 ianuarie, vizita medicală 10-11 ianuarie, cantonamente 15-22 ianuarie Poiana Brașov și 27 ianuarie, 12 februarie, cel mai probabil
în Antalya. Acesta este programul echipelor din Liga 1 când se reunesc și unde vor merge mai departe, dragi prieteni. Facem o scurtă pauză și ne întoarcem. În câteva secunde revenim. Stați aproape, nu plecați de lângă radio, că nu ceva cu voi. ZZ Top și Tramp, dragi prieteni, o piesă foarte, foarte interesantă. De fapt, cei de la ZZ Top nu prea au dat pe lângă ele, n-au avut, piese din asta de rahat. Apropo de rahat, stăteam cu nepoțica mea, Bianca, și ne uitam la Disney Junior. De Crăciun, evident, ca oamenii normali, evident, e copilul în casă, nu poți să faci altceva decât să-i dai pe Nickelodeon la SpongeBob pantaloni pătrați, SpongeBob SquarePants, și de asemenea să mai anunțăm, dragi prieteni, că era un serial foarte interesant cu niște copilași, dar serial, nu era desen animat. Deci era un serial pentru copii, scria acolo 6+. Și la un moment dat, ce să vezi, o fază genială, începe ea să cânte. Copiii ăia, nu știu ce neva făcuse, un băiat de-i supărase pe ceilalți și ceilalți îi cântau. Deci atenție, pentru film de serial de 6+, și cântau: ești un rahat, un mare rahat, ești un rahat, un mare rahat. Numai asta era. Deci așa era toată piesa. Într-un serial, evident, nepoțica mea, evident că a prins asta și vreo, până când am plecat la București, numai asta cânta. Așa că de astăzi cântecul ăsta de pe Disney Junior, dragi prieteni, pentru copii, că vorbim de educația copiilor, este cu ești un rahat, un mare rahat. Așa o să cântăm pe tot timpul. Da, asta este noul imn. Ești un rahat, un mare rahat. Și dacă vreți să vedeți cum se pregătește Juan Martín del Potro, locul 5 în clasamentul mondial, el care va debuta în noul sezon la Sydney în turneul Apia International, competiție care va începe la 6 ianuarie. Pentru a fi cât mai pregătit sportiv în America de Sud, s-a antrenat serios, iar la plecarea spre Australia, echipa lui a postat un material video pe YouTube cu secvențe din timpul ședinței de pregătire ale câștigătorului US Open din 2009. Da, sunt într-adevăr antrenamente foarte, foarte dure. Băi, eu nu le fac pe astea când mă duc la tenis. Ar trebui, cred că și eu să mă antrenez cu halter așa și face alergările pe margine, omul cu dita mai gantere în mână. Da, un serviciu fabulos, probabil nu o să l-am niciodată, și acum servește Juan Martín del Potro, dar ce dreaptare, fabulos. E un jucător foarte bun, argentinianul, și într-adevăr nu e doar forță și iar forță, are și ceva, are și o lovitură de dreapta foarte, foarte bună. Materialul găsesc de la prieteni și filmulețul pe www.sptfm.ro. L-a postat mai devreme nimeni altul decât Cezar Romaniuc. Și aproape de finală, Gael Monfils termină foarte repede, 6-3, l-a bătut în primul set pe Florian Mayer și acum 5-1 pe 51 de minute în acest set, 5-1, 30-15 acum pentru Florian Mayer. Iată, această minge a ieșit afară, este 30-30, foarte aproape de finalul acestei partide. Gael Monfils a terminat foarte, foarte repede și e cât se poate de aproape de finala cu Rafa Nadal de la Doha. Așadar, n-a avut deloc probleme în acest meci. Este în acest moment 40 de lei pentru Florian Mayer, care mai salvează, mai trece un pic timpul, dar nu cred că poate să mai întoarcă. Ar fi culmea să întorce acum de la 3-6-1-5, la seama cât de slab trebuie să fie adversarul sau în ce formă să-l prindă. Dar în acest moment este 5-2 pentru Gael Monfils. Se pregătește să servească francezul pentru meci și pentru accederea în ultimul act de la
În ultimul act de la Doha. Astra se întărește pentru titlu cu un jucător dorit de Steaua. Ali Bek este foarte aproape de un transfer la Giurgiu, anunță digisport.ro. Lider în Liga 1, la început de 2014, Astra are planuri mari în perioada de mercato. Giurgiuvenii sunt gata să-și întărească ofensiva cu un jucător dorit de Steaua. La începutul sezonului este vorba de atacantul Denis Ali Bek, împrumutat de Inter în acest tur de campionat la Bologna. Vârful, care va împlini la 5 ianuarie 23 de ani, a prins decât 3 meciuri în tricoul grupării antrenate, pregătite de Stefano Pioli și va reveni la Inter. Walter Mazzari n-are însă nevoie de serviciile atacantului român, așa că acesta este cu un pas în curtea celor de la Astra, anunță italienii la tutomercato.web. Ali Bek a evoluat ultima dată în Liga 1 la Viitorul, unde în 23 de apariții a reușit 5 goluri și 5 pase decisive. Aceste performanțe l-au adus în atenția Stelei, însă oficialii lui Inter au decis să-l împrumute la Bologna. Deși a fost folosit constant în meciurile de pregătire de Stefano Pioli, Ali Bek n-a reușit să confirme la Bologna, unde a jucat în total doar 34 de minute în partidele oficiale, timp în care a dat o pasă de gol în meciul cu Siena din 16-mile Cupei Italiei. Dacă va ajunge la Giurgiu, Ali Bek va avea concurență serioasă în ofensiva Astrei, care e formația din Liga 1 cu cel mai bun atac. În 19 partide, echipa pregătită de Daniel Isăin a marcat 45 de goluri. Cel mai bun marcator al giurgiuvenilor în prima parte a campionatului a fost Constantin Budescu, cel care a marcat de 10 ori. Decarul liderului din Liga 1 este urmat de macedonianul Mirko Ivanovski, 6 goluri. Pe lângă cei doi, Astra mai are încă 2 atacanți în lot: Bucari, 2 goluri în 14 meciuri, și Azal, de 4 goluri în 12 meciuri. Ali Bek este cotat undeva la 650.000 de euro, iar în Liga 1 a reușit să marcheze de 7 ori. 3 mingi de meci pentru Gael Monfil, care se apropie de finala de finala cu Rafa Nadal și gata, este meci, game set și meci. A terminat repede Gael Monfil, o partidă care a început în urmă cu o oră, aproape fix o oră a durat acest meci. Gael Monfil câștigă ca la fete, dragi prieteni, a început la 19:45, la 20:46, o oră și un minut. A durat, dacă nu mai puțin, cu tot cu încălzire, că mai puțin de un... mai puțin, iată, l-a bătut în 56 de minute, 6-3, 6-2, Gael Monfil a trecut în semifinală de Florian Mayer la Doha și va juca finala cu Rafa Nadal. Așadar, trecem în acest moment și să mai vorbim și despre fotbal, că prea am vorbit acum și despre tenis. Așadar, s-a terminat și la Doha, s-au terminat semifinalele. Nadal și Gael Monfil se vor întâlni în ultimul act. În așteptarea deciziei în cazul lui Cosmin Oroiu, Al Ahly merge ceas în campionatul din Emirate. Au câștigat așadar și astăzi. Tot vă anunțam 3-1 pentru Al Ahly, cu Al Dafra, Da Silva, Al Hamadi și Hugo Viana. A fost 3-0 până în minutul 87, când au marcat cei de la Al Dafra. Așadar, o victorie facilă pentru echipa lui Cosmin Oroiu. Merg ceas băieții lui Oli în Emirate. Vedetele Grafite și Hugo Viana au reușit să marcheze pentru echipa lui Oli, iar cealaltă reușită aparține lui Al Hamadi. Oroiu are astfel parte de o nouă perioadă de vis din punct de vedere fotbalistic. Se pregătește să mai cucerească un titlu în Emiratele Arabe Unite, chiar dacă a schimbat echipa. Al Ain, fosta sa formație, la care a rămas Miguel Rădoi, este pe poziția 6 în campionat. Deținătoarea titlului nu s-a împăcat nici până acum cu pierderea lui Oroiu de banca tehnică și a solicitat expulzarea acestuia din țară. Cazul va fi judecat la 15 ianuarie. Până atunci, jucătorii lui Al Ahly își văd de treabă și respectă ad literam indicațiile celui mai valoros tehnician din Emirate. Oroiu a fost suspendat de federație pentru o perioadă de 6 luni pentru că ar fi semnat înțelegerea cu Al Ahly în momentul în care ar fi fost încă sub contract cu fosta sa echipă Al Ain. Iar Simona Halep
dacă ne întoarcem la tenis, cea mai bună jucătoare din România, locul 11, Simona Halep, va efectua tragerea la sorți a turneului ce se va desfășura săptămâna viitoare la Sydney. Compatriota noastră va participa la competiția premergătoare primului turneu de Grand Slam din acest sezon. Australian Open însă va fi cotat abia cu a 7-a șansă la cucerirea trofeului. Tabloul de la Sydney va fi unul extrem de puternic, 6 jucătoare dintre primele 10 vor fi prezente la startul competiției în perioada 5-10 ianuarie. Iată capii de serie: Agnieszka Radwanska, Petra Kvitova, Sara Errani, Irena Jankovic, Angelique Kerber, Caroline Wozniacki, Simona Halep și Sloane Stevens. În afara Simonei, România va mai avea cu siguranță o reprezentantă pe tabloul principal, pe Sorana Cârstea. Lor li se poate alătura și Irina Camelia Begu, în cazul în care ea va trece de faza calificărilor. La această oră lusitanii o iau înaintea celor de la FIFA și spun că Cristiano Ronaldo va fi decorat săptămâna viitoare de președintele Portugaliei. Cristiano Ronaldo, Ocalardo, cum îi spunem noi, mai are de așteptat până la 13 ianuarie pentru a afla dacă a câștigat sau nu balonul de aur, după ce Lionel Messi și-a adjudicat ultimele 4 ediții consecutive. Destul de sceptic cu privire la șansele sale, atacantul Real Madrid nu a confirmat deocamdată dacă va fi prezent la ceremonia care va avea loc la Zurich. În schimb, ceea ce Ronaldo știe cu siguranță este că marțea următoare se va afla la Lisabona, în Lisboa, unde va fi decorat de președintele Portugaliei, Aníbal Cavaco Silva, pentru contribuția la promovarea imaginii țării și exemplul său de tenacitate. Anunțul a fost făcut vineri de președinția lusitană, precizându-se că jucătorul a ajuns un adevărat model pentru tineri. Ronaldo este un simbol al Portugaliei în întreaga lume, el contribuind la promovarea imaginii țării sale în plan internațional. Este un exemplu de tenacitate pentru noile generații. Cristiano Ronaldo va deveni ofițer al ordinului Dom Infante Enrique. Această recompensă reflectă aprecierea portughezilor pentru ceea ce a reușit Ronaldo, nu doar pentru fotbal, ci și pentru Portugalia, a subliniat președintele Federației Portugheze de Fotbal, Fernando Gomes. O știre pe care am văzut-o pe digisport.ro. Da, și pe Marca, evident, cred că de acolo au luat-o. Prima dată am văzut-o pe Marca, a fost tradusă și pe și de băieții noștri din presa din România, dar am văzut-o pe Marca, de acolo am citit-o, dragi prieteni. Portugal asciende al comandante, așa se numește, se intitulează știrea de pe marca.com. Da, deocamdată nu se mai știe nimic despre starea de sănătate a lui Michael Schumacher. Coma poate fi menținută 3 săptămâni, au anunțat medicii specialiști. Iar astăzi, în cadrul emisiunii Execuții în direct, Rudel Obreja a fost dezamăgit că TVR nu preia meciul Lucian Bute cu Jean Pascal. Sunt declarații normale care se fac înainte de meci, dar sala va fi plină cu siguranță. Când s-a pus problema să boxeze în mai anul trecut, s-a pus problema serios să se dispute pe stadion. Ambii promotori erau convinși că stadionul va fi plin. HBO va prelua meciul în sistem pay-per-view. Există și o televiziune din România care ar fi interesată, ar fi o problemă financiară în curtea lor, însă e în continuare Rudel Obreja trist de atitudinea TVR-ului. Probabil că ar fi putut cumpăra drepturile la un preț ce putea fi acoperit. Dacă ar fi o societate ale cărei emisiuni produc bani, putea să vii cu argumente pentru netransmiterea meciului Lucian, dar în situația în care ei consumă 100 de milioane fără să facă profit, transmiterea meciului ar costa 100.000 de euro, a anunțat Rudel Obreja astăzi la emisiunea Execuții în direct a lui Dan Dumitrescu. Să mai spunem că tot asta s-a anunțat că golgheterul Pandurilor e posibil să plece în Emirate și să aducă un profit de 400.000 de euro în 6 luni. Pandurii Târgu Jiu se va despărți în această eră de golgheterul echipei Eric de Oliveira. Atacantul venit în vară de la Gaz Metan Media își va aduce un profit de 400.000 de euro după doar 6 luni.
Venit pentru 400.000 de euro, Eric va fi vândut în Emirate pentru 800.000 de euro la Al Ahly, echipa aflată pe locul 5 în Arabia Saudită. Atacantul va fi antrenat la noua sa echipă de Vitor Pereira, fost campion cu Porto. Eric va avea un salariu de 400.000 de euro pe an la noua sa echipă. Este o nouă lovitură pe piața transferurilor pentru pandurii, care au mai obținut sume frumoase după vânzările lui Chiricheș și Maxim. Într-adevăr, pandurii tot timpul au știut să-și vândă biletele. Deci le-au vândut excelent. Chiar foarte, foarte, foarte bine le-au vândut. Mă uitam anul ăsta la ce concerte vom avea în România. Momentan, Horia Brenciu, pe 4 la Romexpo cântă 30 Seconds to Mars. Văd că Horia Brenciu, cele mai vândute bilete în de față. Apoi 30 Seconds to Mars, Scooby-Doo și Misterul, nu știu cu asta, Metal All Stars, ăsta este într-adevăr. Metal All Stars la 24 martie. Phil Anselmo, Zack Wild, Max Cavalera, Joey Belladonna și mulți alții își unesc forțe în Metal All Stars. Udo Dirkschneider de la Udo și de la Accept, Kronos de la Venom, Rob Blasco Nicholson de la Ozzy Osbourne, Brian Fair de la Shadowfall, Ross the Boss de la Manowar, John Donez de la Anthrax, Jason Todd de la Shinedown, Nick Menza de la Megadeth și Aaron Rossi de la Ministry. Un eveniment se va desfășura sub forma unui mini-festival. Fiecare artist cântă piesele trupei din care provine. Inimile fanilor vor bate la unison pe acordurile celor mai cunoscute piese: Pantera, Sepultura, Ozzy Osbourne, Anthrax, Megadeth, Shadowfall, Accept, Cobra sau The Lotus. Și evident, v-am mai spus și Manowar, Ozzy Osbourne și așa mai departe, Udo sau Accept. Într-adevăr, ăsta este un concert la care trebuie să mergem, probabil cu Dragoș Borchină. Richard Kleiderman se întoarce în România pe 19 martie la Sala Palatului. Și până acum mai e cam atât. În rest, în curând, nimic. Pe 29 mai, Andrei Rio și orchestra, dar asta cred că e la Viena, la noi nu vine în România. Și cam atât, uite, în rest nu văd nimic, nu și-a anunțat nimeni deocamdată venirea la București din trupe foarte, foarte mari. O să așteptăm, fraților. Trebuie să vină până la urmă și vreo trupă foarte tare în România. Dacă nu, asta e. Anul acesta rămâne doar cu un concert. Anul trecut a fost destul de bun din punct de vedere al concertelor la București. Uite, Liviu Manolache, unul dintre cei mai buni statisticieni din România, a realizat și o altfel de retrospectiva Ligii 1, pe care o găsiți în Gazeta Sporturilor pe gsp.ro. Astăzi a fost cazul Stelei. Spune Liviu Manolache aici că primele puncte pierdute de steliști au fost la Mediaș, acolo unde n-au mai câștigat din 2009. Meciul s-a jucat între cele două manșe cu Leghia, au urmat 6 victorii consecutive, serie pe care a mai reușit-o în stagiunea curentă doar Astra. Probabil cel mai neașteptat rezultat a fost cel contra Coronei, 1-1, Reghe bifând a doua remiză în 2013 în fața lui Gerigane. Egalul cu Ardelenii a fost primul dintr-o serie de 4, toate având în comun scorul 1-1. În turul ediției 2010-2011, gruparea roș-albastră înregistrase ultima serie de 4 meciuri consecutive fără victorie în Liga 1. Șirul remizelor a fost oprit la Piatra Neamț, acolo unde Stanciu a reușit un gol și o pasă de gol. 4 goluri și 2 asisturi a bifat în Liga 1 tânărul mijlocaș adus de la Vaslui. Anul s-a încheiat pentru steliști cu o dublă dispută avută împotriva echipei care timp de 12 runde a condus clasamentul și care a fost cea mai criticată la adresa roș-albaștilor pe toată durata turului. Bucureștenii au luat 4 puncte din cele 2 jocuri cu Astra, avantaj și ar putea deveni decisiv în clasamentul final. 26 de jucători au evoluat pentru Steaua în cele 17 partide disputate în campionat. Din aceștia doar Tătărușanu a bifat toate minutele. 21 din cei 26 de fotbaliști au contribuit cu un gol, pasă de goluri au scos un penalti. Cele mai multe reușite au fost izbutite de Pivacari, 6 goluri,
Italianul a avut o primă parte de sezon excelentă, 12 goluri și 2 pase de gol în toate competițiile. Cel mai bun pasator a fost Bourceanu, 6 pase decisive în Liga 1, 2, locul 2 după Eric. 14.000 de spectatori a fost maximul înregistrat de bucureșteni pe teren propriu în stagiunea curentă, 18 decembrie, Steaua Astra 3-1. Pentru întâia oară, după 88-89, Steaua a bifat 17 meciuri consecutive în prima parte a campionatului fără înfrângere. Steaua este singura echipă care a marcat în fiecare meci. De la venirea lui Reghecamp, Rupaia Roșie-Albastră a bifat doar 2 jocuri fără gol înscris. 11 din cele 36 de reușite au fost din faze fixe, locul întâi la egalitate cu Vaslui. Scurtă pauză și ne întoarcem. În câteva secunde revenim. Stați aproape, nu plecați de lângă radio, că nu ceva cu voi. Sport Total FM. Este ora 21. Toți voinici cu fruntea lată și cu plage groase drepte și cu plete lungi pe spete. Suie creasta munților, munților cărunților și trecând peste hotare, voinicilor strigă tare.
ascultat suspinul lor și aleașa lor apric dor. Piogele vi le-a apucat, arcele vi le încordat. piesă de excepție, dragi prieteni, Phoenix Negru Vod, și spunem și noi la mulți ani președintelui Pandurilor Târgu Jiu, domnul Eugen Pârvulescu. Bună seara și la mulți ani, domnule președinte! Bună seara, la mulți ani dumneavoastră și ascultătorilor emisiunii noastre, la toți, un an cu bucurii și sănătate și multă liniște.
Domnule președinte, o știre interesantă, sau nu știu, este reală în primul rând că vă despărțiți de Eric de Oliveira, îl dați în țările arabe? Trebuie să fiu corect cu dumneavoastră, să vă spun că există un interes pentru jucătorul Eric de Oliveira. Mai multe cluburi sunt interesate de el, și din țările arabe și chiar și din China, dar deocamdată nu este nimic concretizat. Probabil e posibil ca Eric să plece. Noi ne-am dorit foarte mult ca Eric să rămână, să continue cu noi cel puțin până în vară, pentru că avem și noi un obiectiv și suntem conștienți că va fi foarte greu fără Eric să ne mergem acest obiectiv. Am înțeles. Deci el vrea să plece din România sau... Nu. Vă dați seama că orice jucător, în momentul când ai o ofertă foarte tentantă, ți-e greu să mai rămâi sau îți dorești foarte mult să pleci, pentru că și Eric are o vârstă și are o familie și el și normal fiecare se gândește la viitor, la familia lui. Am înțeles, pentru că... Deci în momentul în care va fi, noi ne dorim foarte mult, mă repet, ca să rămânem cu Eric la echipă, deci nu dorim să pierdem niciun jucător valoros, un jucător important, care și-a adus contribuția la rezultatele bune ale echipei noastre până acum, dar în momentul în care vine o ofertă tentantă atât pentru club cât și pentru jucător, probabil ne așezăm la masă, discutăm și e posibil chiar să se finalizeze. Am înțeles. Știu că oricum ați făcut întotdeauna la Panduri. Recunosc că există interes. Alt jucător ar putea să plece de la Panduri? Păi, dacă pleacă Eric, vă dați seama că e greu să mai plece cu un jucător. Noi tot timpul vara, iarna am cedat câte un jucător. Și jucătorii care vin la echipa noastră, eu tot timpul le spun, nu-i ținem cu forța. Ați văzut în momentul în care a venit o ofertă și le dau numele jucătorilor care au plecat de la Panduri, în momentul acela ne gândim și la partea umană a jucătorului, la familia lui și ajungem la un acord să fie bine și pentru jucător și pentru clubul nostru. Și până acum cred că ne-a ieșit și sperăm și în continuare să ne iasă. Am înțeles, dar e posibil să vină și alți jucători la Pandoi, nu știu, negociați cu fotbaliști cunoscuți, fotbaliști, întotdeauna... Nu e greu să transferăm jucători cunoscuți, pentru că dacă aduci jucători valoroși, jucători cunoscuți, te costă și bani foarte mulți. Iar noi la capitolul n-am prea investit. Deci investițiile noastre cele mai mari, cel puțin decât sunt eu la Panduri de 4 ani, sunt Eric și Brevel, pe care am dat 500 de lei. Am înțeles. Da, și ne gândim și acum să ne scoatem cât mai repede, fac o glumă, bani. Da, corect. Oricum, Pandurii au dus-o bine din punctul de vedere. Adică ați făcut afaceri foarte bune, ați luat pe... Dăm jucători, să împrospătăm lotul, v-am spus, vin jucătorii și văd că de la Pandurii nu ești ținut pe viață la Pandurii Târgu Jiu. În momentul că vine o ofertă, putem discuta. Am înțeles. Cum va arăta începutul de an pentru Pandurii Târgu Jiu, domnule Părvulescu? Ne reunim, băieții sunt în vacanță, bine meritată vacanță pentru jucători și chiar noi suntem în vacanță. Ne reunim cu jucătorii pe data de 13, rămânem la Târgu Jiu până pe data de 16, când plecăm spre București, iar data de 16 dimineața zburăm spre Antalya, unde vom efectua primul stadiu de pregătire, unde vom rămâne până pe data de 31 ianuarie. Revenim în țară, după 3 zile libere ne întoarcem din nou în Antalya, vom sta până pe data de 14 februarie și vom disputa 5 jocuri de verificare în acest al doilea stadiu. Aveți deja adversarii? Aveți adversarii stabiliți? Nu. În mare, la 100% nu vă pot spune exact adversarii. Am înțeles. Deci, dacă ar fi de plecat Eric, țările arabe sau China, în România e ceva adevăr în știrea cu Dinamo București legată de Eric? Nu există nicio ofertă din țară pentru jucătorul Eric de Oliveira. Am înțeles. Deci singurele sunt de afară. România. Singurele sunt de afară, din la locul 6 din Arabia Saudită sau locul 5 din Arabia Saudită, de la Al Ahly și
Din China, spuneți, nu? Tot din prima ligă. Avem o ofertă și din China, din prima ligă. Am înțeles. Astăzi este vineri, cred că miercuri m-a sunat agentul Ana Maria Prodan și mi-a spus de un interes din China pentru jucătorul nostru. Am înțeles. Interesant. Ce voiam să vă mai întreb? Vă spun, ne dorim foarte mult, mă repet, a treia oară dorim foarte mult ca Eric să rămână la echipă, să ne atingem obiectivul, că avem un obiectiv și noi, calificarea în Europa League, și suntem conștienți că ar fi foarte dificil fără Eric. Eric a fost un jucător important, a marcat golul pentru echipa noastră, a avut evoluții bune și este foarte, foarte iubit la Târgu Jiu. Da, este și în România în general. Nu ne va fi ușor. Gândiți-vă, în momentul în care îl cedăm pe Eric, publicul din Târgu Jiu, acei copii care, cel puțin 200-300 de copii veneau la stadion și la antrenamente să-l vadă pe Eric. Păi da, e cam prima... Un autograf de la Eric și ne va fi dificil fără el. E cam prima... Ne gândim și la viitorul lui, la familia lui și probabil, dacă va fi o ofertă corectă pentru club și pentru jucător, putem discuta. Da, păi putem să spunem că e cam prima vedetă a pandurilor de când au promovat în prima ligă. N-a avut niciodată panduri. Alexandru Maxim și Chiriche și Pinto. Da, dar ei n-au fost așa, nu mă refer la vedetă să aibă deschiderea asta față de fan, să fie atât de iubiți de fan, pentru că și Chiriche și Maxim au jucat puțin la panduri, dar el se știe, face plăcut de public, de copii, de toată lumea. La asta mă refer când spun vedetă, că este într-adevăr, e foarte, foarte iubit acolo. Oricum, spuneți că Pandurii Târgu Jiu rămân cu același, echipa rămâne cu același obiectiv, clasarea pe un loc în Europa League. V-ați acomodat, Ne place foarte mult în Europa, am fost în premieră. Este foarte frumos, merită. Chiar am făcut sacrificii, dar se merită foarte. Deci Europa este ceva deosebit și CV-ul jucătorilor contează. Vă dați seama, și cota lui Eric a crescut foarte mult în momentul când a jucat în grupele Europa League. Da, și jucătorilor noștri, nu numai al lui Eric, toți jucătorii au o altă cotă în momentul în care au jucat competiții europene. Da, cred că ar fi foarte, foarte interesant să reușiți cumva să jucați și prin apropiere pe lângă Târgu Jiu sau la Târgu Jiu, că ați văzut, la Cluj. Ne-am dorit să jucăm în Oltenia, dar încă o dată și de câte ori am avut prilej și am mulțumit publicului din Cluj, ne-am simțit deosebit la Cluj, un public cald, un public bun, cunoscător al fenomenului fotbalistic și ne pare rău că n-am oferit publicului din Cluj bucuria unei victorii a echipei noastre. Măcar în ultimul joc cu Paco și Ferreira am fost foarte aproape și ne-am dorit foarte mult să câștigăm, dar n-a fost să fie nicio victorie pe terenul Cluj, pe cochetul stadion Cluj Arena. Oricum, a fost prima dată, se mai întâmplă, prima experiență, știți cum e. Suntem o echipă fără tradiție în competiții europene, dorim să construim tradiție și construim tradiția numai prin prezențe europene. Deci, pentru asta suntem obligați în acest an, în ediția de campionat 2013-2014, să prindem din nou un loc european. Da, și credeți că se poate acest lucru, nu? Sunt sigur, sunt conștient că dacă Eric va pleca, va fi puțin mai dificil, dar noi rămânem, chiar dacă va pleca Eric, o să rămânem cu același obiectiv. Mai sunt Faiez și Amsin, aveți ceva jucători interesanți care ar putea să explodeze important pentru clubul nostru că avem jucători foarte tineri, 21-22 de ani, jucători interesanți ca Paul Anton, Bulei, Ciucur, Șansim, sunt jucători care n-au împlinit încă 23 de ani și ne punem mari speranțe în acești tineri. Plus tinerii jucători pe care i-am luat de la echipa de junior republican, echipa a doua, Tizian, Dănăricu, sunt jucători tineri pe care îi vom lua și în stagiile de pregătire și mai avem, pe lângă ei, avem 7-8 jucători împrumutați la Liga a doua, jucători care joacă meci de meci. Aici vă pot da exemplu Alexandru Dan de la FCM Târgu Mureș, care joacă meci de meci. Da, și e foarte de tineret. Da, interesant, îl știu. Există un interes pentru el de la o echipă din Germania.
Da, știu, e și e foarte bine, foarte, foarte bine evaluat pe site-urile de scouting acest Alexandru Dan, pentru cei care nu știu. Alexandru Dan are 20 de ani neîmplinit, adică 19 ani, urmează în 2014, în acest an, să împlinească 20 de ani. Și joacă meci de Liga a doua, cel puțin de 3 ani de zile joacă meci de meci. Acum l-am împrumutat pe avea cât mai multe jocuri în picioare, l-am împrumutat la divizionarea de FCM Târgu Mureș, care are un obiectiv promovarea pe prima scenă a fotbalului românesc și că e un lucru bun aceasta e un lucru bun pentru că efectiv Alexandru Dan joacă meci de meci. Apropo, că spuneați că e posibil să nu mai vedeți, nu știu, dacă pleacă Eri să nu mai plece niciun jucător, dar mai există interes și pentru alți fotbaliști de la Pandurii, ținând cont că i-am văzut în Europa League? Există interes, mai mult pentru jucătorii tineri, dar mă repet, putem discuta probabil din vară de alte plecări de la Pandurii Târgu Jiu. N-am înțeles. Probabil din vară, deocamdată, siguranță în afară, dacă va pleca Eric, va fi singurul jucător pe care... Pentru că ne gândim, mă repet, și la el, la familia lui și dacă e oferta bună pentru club și pentru jucător, e posibil să ne despărțim de brazilianul Eric de Oliveira. N-am înțeles. Vă mulțumesc mult de tot pentru intervenție și vă doresc un an la fel de prolific ca și 2013 pentru Pandurii Târgu Jiu. Suntem conștienți că va fi foarte greu să fie un an în care să devenim vicecampioni României, să jucăm în Europa League și să ne calificăm și în grupe. Va fi foarte, foarte dificil, dar cu siguranță echipa noastră se va lupta pentru a face în primul rând o figură frumoasă în campionat și o calificare în Europa. N-am înțeles. Contează foarte mult pentru jucători și contează foarte mult, ne dorim foarte mult acest lucru pentru publicul din Târgu Jiu, care este un public deosebit, care este alături de echipă și Târgu Jiu merită o echipă europeană. Vă mulțumesc mult de tot pentru intervenție, vă doresc o seară plăcută și, cum să spunem, să vină jucătorii cât mai slabi în Eu îmi doresc altceva, îmi doresc ca la reunirea noastră jucătorii să vină sănătoși, să se întoarcă sănătoși pe data de 13, când avem reunirea lotului, să vină sănătoși la Târgu. Numai bine, sănătate și... Numai bine, un an cu bucurii și tot binele. Mulțumim, seara plăcută și noastră, numai bine. Numai bine. Dragi prieteni, l-ați auzit pe Eugen Pârvulescu, președintele formației Pandurii Târgu Jiu, despre ofertele lui Eric. Eric, ați auzit și voi, ar putea să plece în China sau în țările arabe. Revenim după o scurtă pauză comercială. În câteva secunde revenim. Stați aproape, nu plecați de lângă radio, că nu ceva cu voi. Am revenit, dragi prieteni, pentru finalul emisiunii noastre. Fostul campion al CFR Cluj, Nuno Claru, i-a avertizat pe actualii săi colegi la Timișoara cu privire la lucrurile necurate care se vor întâmpla în retur. Portarul de la ACS Poli crede că tot Steaua va câștiga campionatul și o va face într-o manieră categorică. De când sunt aici, în România, întotdeauna returul a fost mai greu decât prima parte din campionat. Din păcate, se întâmplă și lucruri mai urâte care nu țin neapărat de fotbal. Așa e peste tot, din păcate, nu doar în România. De asta am și vorbit între noi, jucătorii, că trebuie să facem mai multe puncte în tur pentru ca în retur să fim mai liniștiți. Steaua o să câștige campionatul încă o dată și nu va avea concurență. S-au schimbat lucrurile în campionatul din România. Când eram la CFR Cluj, campionatul avea 7-8 echipe puternice. Din păcate, acum mai sunt doar 2-3 formații. Din cauza asta are de suferit fotbalul, iar mulți jucători nu mai vor să vină aici în România, nu mai e cum a fost acum 5-6 ani. Într-adevăr, e bine că sunt foarte, foarte mulți care se plâng de calitatea fotbalului românesc. Să nu mai spunem că noi în fiecare zi ne gândim mai la asta. Și în fiecare zi spunem că avem un fotbal de 3 lei și 40 de bani și din ce în ce mai slab, iată că ușor, ușor își dau seama și fotbaliști de lucrul ăsta. Cred că e mai important, nu? Decât ce a fost până acum, când toți lăudau că este un super campionat și nu știu cum.
Nu este, hai să fim serioși. Trebuie să vedem lucrurile așa cum sunt ele în realitate. Uite, un dinamovist a vorbit despre țintele Stelei. Adi Mihalcea, antrenorul de la Unirea Slobozia, laudă pe atacantul de la Bastia, iar despre Zicu spune că i-ar fi greu să facă față în Ghencea. Adi Mihalcea a vorbit la DigiSport. Ce a spus, îmi place Cheșeru, e un fotbalist foarte bun, dar nu cred că altfel ar fi putut evolua într-o țară cu un fotbal destul de valoros, cum este în Franța. El s-ar mula pe jocul Stelei, este bătăios și tehnic. Cei de acolo vor un jucător de careu, de gol. În plus, Cheșeru are și capacitate de efort, plus că nu este în vârstă, are doar 27 de ani. A jucat în meciuri importante, n-ar fi probleme de acomodare. Lui Zicu însă i-ar fi foarte greu la Steaua, e genul de jucător mingicar, puțin mai leneș și atunci ar interveni problema atitudinii. Din păcate, jucători gen Zicu sau Cristian nu fac față rigorilor de la Steaua. Sunt fotbaliști de o calitate extraordinară, dar avem și echipe cu un alt stil, unde nu te poți descurca, a spus Mihalcea la DigiSport. Îi dau dreptate, că exact așa și este. Da. Chiar așa și este. E un jucător ca Zicu, ca Adrian Cristea, nu se acomodează la echipă cum este Steaua, sau e destul de greu să intre acolo. Nu știu dacă Zicu ar fi foarte, foarte bun pentru Steaua acum. Ar putea să vină în România, nu știu, la Petrolul, la Pandurii. Acolo ar fi, într-adevăr, ar putea să arate foarte, foarte bine. Steaua e foarte posibil să rămână fără Bourceanu, are o ofertă din China. Cei de la Shandong Luneng au trimis o ofertă pe adresa clubului. Jucătorul de 28 de ani ar putea fi cedat, mai ales că astfel clubul s-ar alege cu 1,5 milioane de dolari, bani pe care în vară nu i-ar mai încasa, anunță tot cei de la Fanatic. Să vedem. Ar fi și aici interesant de văzut, mai ales că Bourceanu se află în ultimele 6 luni de contract, probabil că se gândește la cât mai mulți bani, să câștige cât mai mulți bani pentru a merge mai departe. A început în Liga 3, dragi prieteni, Gillingham cu Wolverhampton, un meci foarte tare. Wolverhampton locul 2, 50 de puncte, Gillingham locul 15, din 24 de echipe. Wolverhampton vrea să se întoarcă cât mai repede în League Championship. Ultimul meci al zilei de astăzi. Mâine avem reîncepe Primera Division, mâine și poi mâine se joacă meciurile, începe și Italia Serie A. În Cupa Angliei avem mâine foarte, foarte multe meciuri. În Cipru este etapă, în Cupa Franței, în Grecia se rea campionatul. De asemenea, în Portugalia se joacă mâine Cupa Portugaliei, în Scoția, Spania Segunda. Multe meciuri, așadar de mâine fotbalul revine la normal. Dragi prieteni, cam asta a fost și emisiunea din această seară. Este foarte, foarte posibil ca mâine să mai aflăm câteva transferuri din Liga 1, dar evident despre ele vom discuta la emisiunea Liga de Weekend. Alături de mine va fi și Daniel Nazare, și mâine și poimine, dragi prieteni. Până atunci vă las pe Sport Total FM, vă las în continuare cu programele noastre. Urmează Masters of Rock, emisiunea lui Mihai Pahonțu de la ora 22. Vă doresc o seară liniștită, numai bine, noapte bună, ne reauzim mâine la Liga de Weekend. Fluier final cu Narcis Drejan la Sport Total FM.